În viață contează cel mai mult amintirile și experiențele pe care le ai cu oamenii dragi sau chiar singuri, dar nu poți avea multe experiențe, nu poți avea experiențe diferite dacă nu ai bani. Sunt anumite persoane care spun că banii nu contează, asta doar pentru că nu au reușit să facă bani, dar în momentul în care excelezi în ceva, poate în carieră, poate în afaceri și așa mai departe și încep să vină banii și încep să te plimbi mai mult, să faci mai multe chestii, îți dai seama cât de important sunt de fapt banii. Evident, nu trebuie acum să te rogi la ei să faci din bani un zeu sau chestii de genul acesta, dar trebuie să înțelegi că sunt o unealtă foarte bună. De exemplu, eu acum stau cu cel mai bun prieten al meu și bem o cafea în Croația. Adică am avut așa o vacanță foarte spontană, i-am zis, bă, vii în Monaco și am plecat în Monaco cu AMG GT-ul, care e dream car-ul meu. Am râs foarte mult pe drum și a fost foarte amuzant. Nu am stat doar în hoteluri scumpe, am stat la un moment dat într-un hotel care părea ospiciu, era să ne batem acolo cu un italian. A fost foarte amuzant, deci a fost caterincă greu de tot. Dacă nu aveam bani, ce puteam să facem? Efectiv, acum eram, cine știe pe unde, poate prin București, poate prin Brașov și nu făceam nimic interesant. Da, predam și acolo, evident, contează mai mult omul. Da, a fost mult mai mișto să ne distrăm în Monaco, să vedem peisajele astea, să râdem, da, să râdem în pula Croația și așa mai departe. Adică banii, dacă știi cum să-i folosești, îți permit să faci o grămadă de tâmpenii care să îți genereze anumite amintiri. Stați așa că trece. Deci am văzut două M5-uri, da, două M5-uri F10 în Croația, în mai puțin de 20 de minute. Da, uite, banii îți pot cumpăra un M5 și sigur te vei distra cu el și sigur spune un zâmbet pe buze. Și o asigurare de sănătate foarte bună dacă Da, ai nevoie și de o asigurare de sănătate foarte bună. Și asta e chestia, adică banii nu trebuie să-i folosiți ca să vă flexați sau ca să faceți nu știu ce chestii. Eu sincer să vă zic, dacă nu trebuie să fac personal branding și să postez rezultate și chestii din viața mea, din lifestyle-ul meu, cred că n-aș fi postat niciodată. Îmi place să filmez, e și asta o pasiune, dar nu m-aș fi afișat atât de public dacă nu m-a ajutat pe partea de business chestia asta. Da, deci nu mai găsiți scuza asta că banii nu contează și așa mai departe, pentru că toată lumea știe că sunt importanți în orice ai face. Așa funcționează societatea, așa că apucă-te de ceva, ok, poate nu mă crezi pe mine, dar poate crezi altă persoană. Încearcă ceva, experimentează, citește, educă-te și muncește. Asta e cel mai important lucru. Dacă te ții de o treabă, ești constant cu ceva, e imposibil să nu reușești. Uită-te la anumiți YouTuberi, au făcut poate 6-7 ani YouTube și apoi în al 7-lea an, al 8-lea an au bubuit și au devenit poate milionari sau au început să ducă o viață mult mai bună. După 6-7 ani, succesul necesită timp. Nici la mine nu a venit rapid. Am început în 2013. Pot să zic că am început să am succes mai serios abia prin 2021. Durează, nu ai ce să faci, dar apucă-te de o metodă, ține-te de ea și asta e treaba. Eu nu știu ce aș fi făcut dacă nu făceam afaceri. Nu vreau să-mi imaginez cum ar fi fost viața mea dacă nu făceam treaba asta. Dacă aș fi fost doar angajat și atât, cred că o luam razna, pentru că eu sunt genul de persoană care pleacă non-stop, nu suport să stau acasă mult timp, dar eu nu mă duc în vacanțele astea de lux neapărat. Noi mergem în aventură, efectiv, facem cele mai tâmpite chestii. Adică uitați-vă și la Ovidiu Pop, e milionar, dar nu se flexează. A dus o Dacia în America. Asta trebuie să faci cu banii, efectiv. Trebuie să te distrezi, să-ți faci cât mai multe experiențe. Și am recomandat metoda asta cu TikTok de America tuturor. Dar lumea nu mă crede acum și mă vor întreba peste 4-5 ani, băi Justin, mai merge metoda asta? Și o să le zic, nu mai merge. Fix așa am pățit cu metoda asta, cu grupurile. Da, efectiv, eu cu Robert ne-am cunoscut prin proiectul pe care l-am avut în 2019 cu CP Marketing. S-a băgat în proiectul meu și am început să vorbim și am realizat că locuim efectiv în același loc, da, la 2 km distanță, 3 km. Și ne-am împrietenit și am făcut o grămadă de căcaturi împreună, doamne, cele mai handicapate experiențe, dar am râs maxim. Deci nu vă imaginați cum se simte să ascultați Martalog în Monaco, în AMG GT. Și toți miliardarii aia băchimă la tine să nu înțeleagă ce asculti. Efectiv, nu cred că te auzi, dar zis că se uită toți miliardarii la tine când asculti Martalog. E genial, efectiv, să trolezi așa lumea. Da, nu știu, fiecare face ce vrea. Eu am preferat să lucrez și să trăiesc cum vreau.
Dacă voi nu vreți și vă împiedică, nu știu, frica în ghilimele sau, nu știu, frica de a investi 100 de lei sau 200 de lei sau 1000 de lei sau whatever, poate chestia asta nu e pentru voi, efectiv, ca să ai un lifestyle de genul, ca să ai o viață pe care nu au mulți, trebuie să faci ce nu fac majoritatea oamenilor. Nu ai cum altfel, nu poți să faci un lucru mediocru și să ai rezultate excepționale.